Înainte de a ne lovi această boală, nu știu cum să-i mai zic, pandemie, acest necaz care a lovit toată omenirea, SARS-CoV, COVID-ul, am discutat și mi-a venit o idee. Și am spus, de ce să nu avem la Biblioteca Județeană, atât de frumoasă și importantă, iată și o terasă literară. O terasă literară, așa o vedeam eu atunci și iată că anul ăsta am aprobat și banii, consilierii noștri ai județului Vâlcea, nu contează partidul din care fac parte, au votat cu vot unanim și le mulțumesc că am alocat banii pentru acest proiect interesant. Terasă literară la Biblioteca Județeană. Este o terasă literară care va fi amenajată în stil brâncovenesc, în care oamenii pot veni să citească, să se recreeze și să se bucure de, până la urmă, de carte, dar și de aer curat în municipiul Râmnicu-Vâlcea. Este o investiție tare dragă mie și iată că anul ăsta se va face. Și anul ăsta se va mai face ceva la bibliotecă, și anume sala aceea pe care o știți cu toții de ședințe de la parter va fi adusă la standardele și normele de astăzi, cu aparatură nouă, cu tot ce trebuie. Dar până una alta, iată, în ședința de buget din anul acesta am alocat banii pentru terasa literară.